Salut cupiolinilor! Eu sunt Andreea Puneanu și începe un nou episod cu Pionails. În videoul de astăzi vreau să vă arăt ceva cu pietricelele Swarovski și voi mai folosi și gelul Supreme Sculpting, așa că haideți să-i dăm drumul să vedem ce iasă, că nu știu niciodată. Hai, la muncă! Primul lucru pe care îl voi face este să scurtez unghia naturală la 0 și voi folosi pila Cupio Long Lasting 100x150. Mai departe voi îndepărta luciul unghiei naturale. Îndepărtez praful. Voi împinge cuticula folosind instrumentul pentru cuticule Cupio Pro 50. Mai departe voi trece la prelucrarea cuticulei și voi folosi capătul de freză 152. Freza este setată la 15.000 de rotații pe minut și voi începe încet de la dreapta spre stânga. Sensul de rotație este forward. Partea opusă merg de la stânga spre dreapta, freza merge tot pe 15.000 rotații, dar de data asta am schimbat sensul și merg pe rewind. Următorul pas, cu freza setată pe rewind, vin dintr-o parte în cealaltă și împing cuticula încât să o ridic puțin. Mai departe, cu forfecuța Cupio Pro 18, voi tăia cuticula. Urmează soluțiile de pregătire. Voi folosi mai întâi Nail Fresh. Nail Fresh-ul este dehidrator, de asta îl putem aplica și pe piele. În plus față de Nail Prep, el este pe bază de acetonă și acționează și împotriva patogenilor. Mai departe, voi folosi Nail Bonder. Acesta oferă aderența mecanică. De data asta îl aplicăm pe toată unghia, însă fără să atingem pielea. Așteptăm să acționeze cam un minut. Ca și bază voi folosi Gum Base, pe care îl voi aplica în strat subțire, întâi pe unghie și apoi cu o pensulă îl voi întinde pe toată placa unghială. Este foarte important ca baza să o aplicăm subțire. Bun, în continuare voi monta șablonul, voi folosi șabloanele plastifiate pentru că voi face o formă de migdală, am să folosesc aceste șabloane mai lungi. Primul lucru, am îndepărtat bulina, desfac aripioarele de sus, pun șablonul sub unghie, observ că în laterale nu intră până în capăt, asta înseamnă că va trebui să-l decupez. Mă uit în lateral să văd unde trebuie să decupez la 45 de grade. Trebuie să decupez a doua liniuță și puțin. Șablonul meu trebuie să intre perfect până în punctele de creștere.
Totul este perfect. Am să desprind șablonul, lipesc aripioarele astfel încât să se suprapună perfect una peste cealaltă. Lipesc și al doilea rând și montez șablonul. Am grijă ca șablonul să fie poziționat perfect în continuarea unghiei naturale și verific ca vârful să fie drept. După ce am montat, închid aripioarele. Voi realiza mai întâi extensia din fiber natural. Îndepărtăm șablonul, strângem sub, îl ținem, desfacem aripioarele de pe deget și tragem întotdeauna în jos pentru a nu rupe extensia. Pentru modelare voi folosi gelul Supreme Sculpting în nuanța Pink. Acesta este un gel de tip jeleu. După cum puteți vedea, el nu este deloc autonivelant, cum îl pun așa stă. Nu am făcut extensia cu el tocmai din acest motiv. Pentru extensia aveam nevoie de ceva mai lichid pe care să-l pot modela. Dar pentru modelare este un gel perfect, mai ales pentru începătoare. Pentru că acesta nu va curge deloc în cuticulă, aveți timp să-l modelați cât timp aveți nevoie. Ce trebuie să știți despre acest gel este că degajă foarte multă căldură la polimerizare, așa că instruiți clienta ca după 1-2 secunde să scoată mâna din lampă și apoi să introducă din nou. Voi aplica mai întâi un strat subțire de alunecare. Mai departe am să iau o bulă mare pe care o voi așeza pe jumatea patului unghial. Încep prin poziționarea pensulei perpendicular pe suprafața unghiei, o rotez până când rămâne în poziție paralelă și apoi din nou perpendicular. Încep să modelez gelul, mai întâi îl încălzesc prin mișcări circulare, apoi țin pensula înclinată la 45 de grade și împing către cuticulă. Mare atenție să nu o ating. Dacă se formează bule, le sparg. Încep să trag până când ajung în vârful unghiului. Foarte important la acest gel este să lucrez cu pensula pe deasupra lui. Să nu apăs pentru că uitați ce se întâmplă, se formează găuri.
Nu vă chinuiți să vă iasă perfect nivelat, pentru că nu o să vă iasă. Cum vă ziceam, acesta este un gel de tip jeleu, care nu este deloc autonivelant. Îl aplicăm cât de nivelat posibil și după aia ne dăm forma din pilă. După polimerizare fixăm cu cleaner și trecem mai departe la pilit. Pilim mai întâi vârful, pila stă în unghi de 45 de grade. Următorul pas este să pilim pereții laterali în V. Următorul pas este să pilim din apex până în vârful unghiei în linie dreaptă. Și apoi venim circular. Dau formă finală. Voi pli zona cuticulei, pornesc din stânga și merg cu mișcări scurte. Pila este înclinată la 45 de grade. Următorul pas este să finisez unghia cu bufferul și folosesc pila Buffer Super Lasting de 100 pe 150. Eliminăm bine praful, folosesc o dischetă îmbibată în cleaner. Bun, pentru design voi face un design din pietricele Swarovski și voi folosi pietricelele în mărimile SS5 și SS12. Voi folosi din cele Auroră Boreală și voi mai folosi pe lângă asta și biluțe caviar. În continuare voi picta semiluna cu gelul de pictură alb. Folosesc o pensulă subțire 5x0. Îmi iau punctul care vreau să fie cel mai înalt. Mai departe, pe hârtia ce ne-a rămas de la șablon, pentru adezivul cu care am să prind pietricelele, voi face un mix din Gum Base și pudra acrilică Clear. Amestecăm până obținem o pastă. Datorită pudrei acrilice pe care am adăugat-o în Gum Base, acesta va fi super rezistentă și cu siguranță pietricelele nu vor pica până la următoarea întreținere. Și la următoarea întreținere se vor desprinde foarte greu, vă zic eu. Cu punctatorul iau o cantitate mică. Aceasta este o pietricică mărimea SS5. În continuare voi pune o pietricică Swarovski Navet.
Am să fixez pietricelele. Mai vreau să mai adaug câteva detalii. Pentru asta voi folosi biluțele caviar. Am lipit pietricelele înainte și nu după ce am aplicat finish-ul, pentru că atunci când voi veni cu finish-ul, în cazul în care există adeziv pe lângă pietre, îl voi masca cu finish-ul și nu se va mai vedea. Pietricelele sunt fațetate astfel încât să reflecte lumina într-un anume mod. Dacă noi le vom îngropa în finish, vom lua această sclipire. Tocmai de asta vom aplica finish-ul doar pe lângă ele și folosesc o pensulă subțire . Singurele peste care putem aplica finish sunt biluțele de caviar. Ultimul pas este aplicarea uleiului de cuticule. Interesantă! Salutare cupiolinelor! Eu sunt tot Andreea Cuneanu. Ai văzut? Și astăzi începe un nou episod. M-am gâlbuit. Primul lucru pe care îl voi face, voi scurta unghia la zero. Dați că nu avem baterie. Yo, 1 minut la LED, 2 la UV. Să se întărească gelurile. 1 minut la LED, 2 la UV. Să se întărească gelurile. Bagă mâna în lampă. Bagă mâna în lampă.